Bine v-am regăsit! Simțiți și voi din zi în zi cum ne apropiem tot mai mult de sărbătoarea Crăciunului? Da, ce ziceți, oare moșului i-ar plăcea să-l așteptăm cu niște nuci umplute cu cremă de ciocolată? Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit! Eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele mele, să vă abonați la canal, iar dacă apăsați și clopoțelul pentru notificări, YouTube va avea grijă să vă anunțe ori de câte ori postez o rețetă nouă. Rețeta de nuci umplute nu e deloc grea, dar e un pic migăloasă. Totuși merită orice efort. Ingredientele pentru cojile de nuci, pentru 45 de nuci, le aveți acum pe ecran și le veți găsi și în postarea de pe blog. Las link la descriere ca să o găsiți ușor. Folosim 150 de grame de unt cu 82% grăsime la temperatura camerei, 100 de grame de zahăr pudră, 2 plicuri de zahăr bourbon și un praf de sare. Mai folosim un ou întreg și doar gălbenușul de la un alt ou, 350 de grame de făină de patiserie și un vârf de linguriță de praf de copt. Ingredientele pentru crema de ciocolată vi le dau puțin mai târziu, când terminăm de făcut cojile. Punem untul moale într-un castron, peste el punem zahărul pudră, zahărul bourbon și un praf de sare. Putem pune tot acum și oul. Și cu un mixer de mână le amestecăm puțin cât să se spumeze untul, iar zahărul pudră să se dizolve. Adăugăm și gălbenușul, mixăm din nou. Iar acum încorporăm făina puțin câte puțin. Mai întâi punem praful de copt peste făină, amestecăm puțin, să-l distribuim în toată masa de făină și încorporăm făina cam în 3 tranșe. Deci punem puțin câte puțin ca să ne fie ușor să o încorporăm. La acest pas nu e nevoie să folosim mixerul, ne descurcăm foarte bine cu o spatulă. De altfel, aluatul acesta nici nu trebuie frământat foarte mult ca să nu dezvoltăm rețeaua de gluten. Este un aluat fraged și ca să rămână fraged îl frământăm doar cât reușim să îl adunăm într-o bilă de aluat compact. Aluatul are nevoie de repaus la frigider. Eu l-am lăsat cam o oră la frigider. După acest timp, începem să formăm cojile pentru nuci. Acum, în funcție de ce aparat folosiți pentru nuci sau poate aveți o presă din aceea de fontă, alveolele pentru nuci pot fi mai mari, mai mici și la mine, la aparatul meu electric, am nevoie de aluat cam de 6 grame într-o alveolă pentru nuci. Măsurați una, două și vedeți cum ies și în funcție de asta o să vă dați seama cam cât de mari trebuie să fie biluțele acelea pe care le coacem. Eu am cântărit până, să zic așa, m-am prins cam cât de mari trebuie să fie și după aceea nu le-am mai cântărit pe toate, le-am tăiat din ochi și a fost foarte bine. După ce am împărțit aluatul, le-am dat așa o formă alungită, ca de măslină, adică exact forma alveolei, ca să se preseze uniform, să încapă bine în alveola aceea și să se preseze uniform. La aparatul electric, cojile sunt gata în 2-3 minute, depinde cât de rumenite le doriți. Acestea mai blonduți așa, la mine au durat 2 minute, am făcut altele un pic mai rumenite și le-am ținut 3 minute, depinde, cred, și de la aparat la aparat. Așa arătau
la final, unele din ele vedeți că au marginea aceasta care e în plus, ca să zic așa, și va trebui să le îndreptăm puțin cu vârful unui cuțit, să le luăm la mână pe fiecare și să le dăm o formă frumoasă. O să rămânem cu ceva pesmet de biscuit, care are gust foarte bun, pentru că la urma urmei am folosit unt și pe care eu îl păstrez pentru salamul de biscuiți. Știu că se folosește și la cremă, dar mie nu-mi surâde să mănânc, nu știu, biscuite cu biscuite, așa că nu-l folosesc la cremă, să umplu nucile cu pesmet. Cojile pentru nuci, să știți că se pot păstra foarte bine la congelator. Eu aici am coji pe care le păstrez la congelator cam de o lună. Cam o lună le-am ținut. Nici măcar nu s-au lipit unele de altele, sunt perfecte, se pot umple aproape imediat ce scoatem cutia din congelator. Important este să le puneți într-o cutie cu capac etanș. Să ne ocupăm acum de crema de ciocolată. Aveți ingredientele pe ecran, le găsiți și în postarea de pe blog. Folosim 100 de grame de ciocolată amăruie. Eu am amestecat ciocolată neagră cu ciocolată cu lapte, pentru că așa am avut. Opțional putem pune puțin rom. Pentru crema de ciocolată albă folosim 100 de grame de ciocolată albă, la care putem adăuga, dacă dorim, puțin extract de vanilie. Și varianta mea preferată, nucile umplute cu magiun de prune, la care tot opțional puteți pune puțină nucă măcinată și o linguriță de rom dacă doriți mai multă aromă. Cum facem crema de ciocolată? Încălzim frișca până aproape de punctul de fierbere, punem ciocolata, nu amestecăm, o lăsăm cam 10 minute, un sfert de oră, ea în timpul ăsta se va topi de bunăvoie. Apoi avem nevoie doar de un tel de mână cu care să amestecăm și să omogenizăm compoziția, căci încă nu este cremă. Deci omogenizăm și ne asigurăm că nu au mai rămas bucățele care nu sunt topite. Și deocamdată asta e tot. Acoperim vasul cu capac sau cu folie alimentară și dăm crema la frigider pentru 4 ore, cel puțin 4 ore. Dacă puteți să o faceți cu o zi înainte, este și mai bine. Și să o lăsați peste noapte. După ce crema s-a răcit foarte, foarte bine, o mixăm energic cu un mixer de mână. Chiar dacă cel puțin cea de ciocolată albă este mai lichidă așa, insistați pentru că se va întări garantat. Chiar dacă pare mai lichidă și că nu se întărește, se va întări. Înainte de mixare este momentul să puneți rom sau extractul de vanilie, dacă v-ați decis să folosiți așa ceva. Cum umplem nucile? Am început cu varianta mea preferată, cu magiun de prune. Mie îmi place mult mai mult varianta asta, e mai ușuric așa față de câtă ciocolată avem pe mesele de sărbătoare în general și eu prefer, ca și la ișlere, ca și la rețeta de ișlere pe care o găsiți de asemenea aici pe YouTube, prefer prăjiturile umplute cu magiun de prune, care sunt ușor dulci, acrișoare și mai ușoare. Încercați să nu puneți foarte multă cremă, pentru că uitați ce se întâmplă, da? Când presăm nucile, crema dă pe afară, e păcat, trebuie înlăturată, e o risipă practic, așa că încercați să umpleți jumătățile de nuci doar până le aduceți, ca să zic așa, la nivel. Apoi ele vor face priză când le presăm și vor rămâne lipite. Putrați-le cu zahăr la final, dacă le doriți așa puțin ninse, în ton cu anotimpul. Și ce să vă zic, sper să vă placă rețeta, sper să faceți nucile. O să vă las un link să vă arăt de unde am cumpărat eu aparatul de nuci, în cazul în care nu aveți unul. Să știți că nu e scump și chiar merită investiția. Dragii mei, sper că v-a plăcut rețeta de astăzi. Abonați-vă la canal dacă încă nu ați făcut-o
pentru că vă aștept data viitoare cu încă o rețetă delicioasă. Numai bine!